Seară, soțul meu mi-a spus în glumă: mi-aș dori să fiu în locul tău. Nu faci nimic toată ziua. Doar te odihnești. A doua zi l-am învățat minte. Locuiam într-un oraș foarte mare și frumos împreună cu soțul meu și cu cele 3 fete ale noastre. Eram împreună de 5 ani. Pot spune că aveam o familie fericită. Soțul avea un loc de muncă bine plătit, însă de 1 an eu nu mai lucram deoarece mă dedicasem în totalitate creșterii fetițelor noastre. Chiar dacă nu munceam, aveam enorm de multe lucruri de făcut în casă. Duceam fata cea mare la școală, pe cele mici la grădiniță, iar apoi, după școală, le duceam la dansuri, la antrenamente, la meditații, făceam curățenie în casă, mâncare pentru 5 persoane. Nu era deloc ușor. Uneori nu aveam nici măcar 20 de minute doar pentru mine, să pot mânca și să pot bea o cafea liniștită. Eram mereu pe fugă și tot timpul era ceva de făcut în casă. Adesea mă simțeam copleșită. Într-una din seri, după ce soțul meu a venit acasă și am mâncat împreună, ne-am așezat pe canapea. Soțul meu căuta un film, iar eu mă relaxam după o zi plină. Atunci soțul meu mi-a spus: draga mea, sunt foarte obosit. Am avut o zi grea la muncă. Iar eu i-am spus: te cred. Bine că s-a terminat și poți să te odihnești.